Dimineață frumoasă de februarie. Ne-am încălzit. Era minus 10 grade în Lacul Roșu. Am zis noi că ne uităm întotdeauna pe aplicațiile meteo și stabilim ziua cea mai faină care să mergem pe munte. Și iar am nimerit-o astăzi. Superb, absolut superb. De aici mai avem cam 5 minute de mers și ajungem la cabina panoramică.
Undeva în stânga e telescopul la vreo 10 minute. O să ajungem și acolo. De aici se vede Ceahlăul. Foarte bine, foarte, foarte bine se vede. Focolașul mare, Toaca, mai în spate, mai sus. Iar puțin mai jos sunt clăile lui Miron. E senin și se vede foarte bine. O zi superbă astăzi. Chiar mă bucur că am venit. O duminică de februarie absolut superbă. Cu vânt slab și senin. Absolut senin. Nu vezi un nor pe cer. Destul de zăpadă în zona asta. N-am folosit colțarii, n-a fost necesar, nu era gheață pe traseu, doar zăpadă. De acolo se vede foarte frumos Ceahlăul. Se vedea Focolașul mare, apoi vârful Toaca mai în spate și se văd și clăile lui Miron. Însă, na, trebuie să ai vedere bună. Superbă zi! Prin pădure adie doar puțin vântul. Chiar e plăcut. E bine, e un pic umbră și mai răcoare. Da, ce frumos e soarele printre brazi, vezi? Bună ziua! Miroase a cafea proaspătă. Ajungem la cabana panoramică. E prima dată când ajung aici. Nici nu știu exact unde o să avem vedere, dar mă gândesc că este către Lacul Roșu. Nici măcar nu m-am informat înainte. Nu știu, ăsta e un traseu de care nu prea m-am informat. Singurul lucru care am căscat ochii așa pe aplicațiile meteo, că na, voiam să prindem iarăși o zi senină cu mult soare pentru filmări de calitate, nu? De ce nu? Imediat o să avem filmări cu cabana panoramică. Bună! Sper să nu patinez, da? Hop, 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 hop.
Nu patinez, dar îmi fuge o roată. Superb. Asta e refugiu. Nu mai sunăm. De fapt, trebuia probabil să sunăm pentru a anunța dinainte. De obicei, cheia este undeva pe dedesubt, dar nu știu. Dacă e necesar să sunăm, o să întreb partenerii de traseu. Dacă vor să intrăm, să sunăm la numărul de telefon afișat pe ușă. Deci uite ce scrie aici. Da? Această clădire nu este un refugiu montan, ci este o cabină panoramică, în care accesul se face doar conform unei rezervări prealabile. Da, uite că n-am știut lucrul ăsta. Data viitoare o să ne informăm și o să posibil să avem și noi acces în refugiu. Yes. Show the key. E ambițios? Dar eu înghețam mânuțele. Să văd dacă... Uite, eu n-am luat ăsta. Poftiți, vă rog. Și înapoi? Înapoi ce? Mamă. Stai. Da, e dos. Dos, da, miroase cafea. O lăsăm mea cafea aici. Dar puteți să deschis, sau? Hai, mamă. Nu vrei să filmăm Liviu? Bă, da. Păi am filmat, cum? Ce fac eu? Și pe noi care eram de desubt și ne-am chinuit să ne dăm seama când se deschide. Povești. Cine să ne filmeze? Victime colaterale. Nu le pune pe jos tu, poate doar oameni cu ele. Pune sus. Lasă că-s curate pe jos în o meseală, ce... Măi, dar eu v-am zis că mirosea cafea când au trecut grupul ăia de copii. Știi? Trebuie să stai aici, da. Hai să dau o pală. Păi vezi, Liviu, ziceam să nu intrăm, nu? Da, hai că luăm de dejun aici. Hai să mâncăm, sigur că da. Hai și fasole cu Ce costiță. senzație.